Că cel mai greu vlog pe care l-am filmat vreodată. Până acum peste 50 de etaje. Dar și n-aș zice cel mai frumos, dar printre cele mai frumoase. Așa că vizionare plăcută și bine ați venit în Leșan, la Marele Buddha. Bună dimineața! Vreau să vă spun că dimineața, în loc de cafea, ei beau ceai. Ne-au lăsat în cameră ceai negru și ceai verde și, per total, nu doar din acest aspect, mi se pare că trăiesc mult mai sănătos decât noi. N-am apucat să vă povestesc foarte multe, pentru că se întâmplă de la oră la oră enorm de multe lucruri neașteptate, șocuri culturale, printre care menționez unul care chiar m-a frapat, faptul că acum 2 zile, ghidul turistic a vorbit despre noi din România ca fiind din vest, vestici. Și n-am primit niciun ceai care să fie vrăjeală cu pliculeț, absolut niciunul. Îți dau frunze, dacă le lași la înmuiat, ele se lasă la fund și poți să bei fără probleme. Pentru mine, când ajung acasă, asta a fost o lecție, o să-mi arunc toate pliculețele. Oamenii ăștia trăiesc mult mai ca la sursă, cum era pe timpuri, să zic așa, pentru că nu se încurcă cu atâtea straturi de pliculețe de microplastic și tot așa. V-am zis că ni se deschid singurii perdelele. Cineva, nu dăm nume, a fost un real gentleman și pentru că a văzut magazin de cafea, a mers să ia o cafea pentru că știi că mă doare capul dimineața și nu am găsit deloc în Beijing. În schimb, acum când am ajuns în Chengdu, lucrurile stau altfel. Mi se pare că aici sunt mai hipster, dacă îmi permiteți să spun. Au cafeluțe, au clătite japoneze, sunt mai moderni, parcă. Plecăm astăzi către Leșan cu trenul, vom face 50 de minute. Este un orășel mic de lângă Chengdu. Acolo se găsește cea mai mare statuie a lui Buddha. Este sculptată în munte, dar nu vreau să vă spun mai multe pentru că o să fie cu siguranță mult mai de impact când ajungem acolo. Mi-am dat seama că i-am judecat excesiv atunci când am venit pentru toată faza asta cu scuipatul și cu beșinele, că uite și de exemplu acum în taxi miroase a beșine aici și inclusiv pe Didi îți scrie acolo faptul că dacă vrei să aerisească șoferul, dă-i mesaj înainte să deschidă geamurile ca să aerisească. Asta de exemplu a deschis, pentru că ei trăiesc mult mai autentic în ideea asta, ei nu au eticheta asta atât de formală. Știți, de exemplu la noi că să zicem că trebuie să stai cu spatele drept și să mănânci exact cu coatele la 90 de grade și câte și mai câte reguli de etichetă, ei nu le au. Ei pur și simplu trăiesc cum să simt ei bine. Îmi vine să mă beșesc, mă beșesc. Îmi vine să scuip. Nu zic acum că îi plăcut sau super tare să stai lângă cineva care scuipă și horcăi, dar înțeleg mai mult despre cultura lor acum și de ce o fac. Am intrat la gara acum, la gara de est, suntem ca ieri. Ne pipăi oamenii ăștia la securitate, ceva fantastic, dar e foarte bine. Lasă să pipăi, să fie totul sigur. Se fac foarte multe controale de securitate și suntem verificați, v-am zis, ca la aeroport, nu chiar la fel de dur ca la ei, adică la aeroport ne verificat de 4 ori când am ajuns în țară. Aici ne verifică o singură dată la securitate când ajungem și haideți să mergem. A fost foarte rapid. Mi se pare super tare că ne verifică și la bagaje și pe noi, că ne percheziționează, dar cel mai intens ne-au percheziționat la orașul interzis, dar mi-era prea frică să vorbesc acolo. Exact așa pot să descriu toate magazinele din China, fiind super aglomerate, cu lucrușoare mici și drăguțe și minunate, le ador. Deci am găsit unul care chiar seamănă cu mine. Gara din Chengdu Dong, gara din Chengdu de est, Dong înseamnă est. Doamne, ce fericită sunt, nu pot să vă explic, am găsit furculițe. O să le cumpăr, nu doar ca suvenir, ci ca chiar să le folosesc aici, pentru că sigur o să-mi fie utile. Aici la gară, intri fără bilet, doar pe baza pașaportului și să faci check-in-ul cu câteva minute înainte de a veni trenul.
Acolo este afișat numărul trenului și oricum pe aplicația trip.com găsiți exact poarta la care să mergeți, adică e foarte bine organizat. Chiar te descurci aici. Mamă, ce s-a împins omul ăsta din fața mea. Dar așa e cultura lor, vedeți? Nu e... Adică nu e ceva de supărare, dar m-a surprins pentru că nu s-a mai împins nimeni în mine până acum. Asta e gara. Luăm trenul către Leshan. Am luat la clasa 1. În loc de $4 am plătit $7 ca să stăm la clasa 1, adică dublu. Adică puteam să mergem cu 20 de lei, sub 20 de lei și mergem cu 35. Bullet train, al doilea cu care mergem în China. Stai comod, nu? Aceasta e clasa business, clasa 1. Poate nu vi se pare mare diferență față de ceea ce v-am arătat în episodul anterior, dar pentru noi vesticii, pentru că așa suntem numiți aici în partea asta a lumii, vestici, am descoperit că scaunele lor sunt foarte înguste și noi fiind înalți am stat foarte incomod ieri timp de 7 ore jumătate, așa că chiar apreciez foarte mult că avem scaune normale acum. Avem și suport la picioare. Dar nu stau prea comod. Stai comod? Da. Cam alunec. Nu? Nu știu, zic și eu. Ce Adidas urâți. Dar să știți că Adidas și ăștia m-au purtat prin foarte multe locuri. E a treia pereche pe care mi-o cumpăr pentru că sunt extrem de comozi și pot să-i port și iarnă și toamnă. Nu alunec. Doamne, zici că fac reclamă, dar voiam să vă explic de ce sunt atât de prăfuiți. Asta voiam să zic. Că în Beijing nu m-am simțit la fel de comod cum mă simt aici în Chengdu, să vă povestesc despre cum a fost experiența. Beijingul este un oraș excelent în care să ajungeți. Noi acum, după ce am plecat din Beijing, vedem cât de relaxate sunt lucrurile în alte orașe, adică nu e la fel de multă poliție, la fel de multă securitate cum era în Beijing. Din metru în metru aș fi zis că erau 5-6 membri ai poliției, foarte multe camere, real din metru în metru erau instalate peste 5-6 camere, foarte profi, care cred că îmi analizau inclusiv respirația și transpirația, pentru că transpiram de stres. Când am ajuns în piața Tiananmen, până am ajuns acolo, ni s-a făcut cel mai riguros control de securitate. Acolo ți se și aruncă bateria externă, dacă nu are CCC, adică CCC este markerul lor China Made ceva și se pune pe bateriile externe în ideea în care să nu explodeze. Dacă veniți cu bateria externă la orașul interzis, o să vă arunce cu siguranță. 4 controale de securitate. Am avut foarte intense, foarte dure. Fiecare a reprezentat un control atât al bagajului, dar la ultimul dintre ele, la al 4-lea cum ar veni, a fost foarte intens fizic, adică mi-a băgat inclusiv mâna pe sub, nu pe sub bluză, dar a ajuns până la maiou, mi-a ridicat straturile, că aveam și cămașă, aveam mai multe. Erau femei, deci s-a respectat acest lucru, femeie pe femeie să percheziționeze, doar că a fost un control de securitate foarte, dar foarte intens. Ghidul nostru m-a impresionat prin faptul că făcea parte din grupul rebelilor, adică ne-a spus faptul că în piața Tiananmen au loc tot felul de greve. Greve organizate atunci când oamenii se luptă și sunt supărați pentru că, de exemplu, nu au un respect al principiilor sau valorilor lor de către stat. Sunt supărați pentru că au zis că aleșii publici sunt acolo pentru superiorii lor, nu pentru popor. Nu sunt acolo să reprezinte poporul pentru că nu există un vot prin care ei să fie instituiți de către popor. A avut o altercație cu un membru al poliției și că se fac liste negre și nu mai poți intra, toată viața ta ai interdicție pe viață să nu mai intri în piața Tiananmen. El totuși este ghid turistic chiar la piața Tiananmen și orașul interzis. Și îl lasă să intre doar pentru că acesta este jobul său. Obligatorie armata pentru toată lumea, timp de 2 ani. Trebuie să facă serviciu militar, inclusiv femeile. După 2 ani ai opțiunea, dacă dorești să rămâi în armată și ți se încheie un contract pe perioadă determinată de 3 ani ulterior, sau poți să nu mai continui și să revii la ceea ce făceai tu înainte. Mi-a zis că majoritatea oamenilor din orașele mari preferă să lucreze
separat de armată, pentru că au mult mai multă flexibilitate și mai multe resurse, sunt diferite joburi unde pot să câștige bine și unde nu au severitatea unui job din armată, dar că oamenii din orașele mici și din sate aleg cel mai adesea să rămână în armată. De asemenea, au foarte multe beneficii. După ce ai terminat serviciul obligatoriu de 2 ani și dacă alegi să continui să reprezinți armata, să faci parte din armata chineză, vei avea un contract pe durată de 3 ani, vei fi sergent. Acest contract se tot prelungește succesiv după perioade de 3 în 3 ani, apoi din 5 în 5, până ajungi la pensie și am înțeles că pensia este una generoasă. Am ajuns în Leshan, este foarte aglomerat, căutăm să ajungem la Buda, dar cred că o să luăm taxi, să vedem. E foarte drăguț. A fost o călătorie super scurtă, am ajuns exact la timp, nu am întârziat deloc. No. Thank you, no. Am comandat un taxi, costă aproximativ 20 și ceva de lei până la Leshan Buddha Museum. A venit tot așa cu geamurile deschise, vedeți? Știți că v-am zis. Arată ca în filme. Am ajuns. Este ora 12 aproape. Acum urmează să intrăm, să cumpărăm bilete. No, thank you. Să cumpărăm bilete și să intrăm la The Big Buddha. Doamne, ce tare! Călătoria a fost super. V-am zis, merită pe deplin dacă puteți să mergeți cu taxiul. Este foarte accesibil. Hai să mergem. Văd că nu e coadă, probabil că oamenii merg așa de dimineață. Aici e și centru pentru turiști, pentru informații. Biletele au costat 300 de yuan pentru amândoi. Să mergem cu autobuzul ca să nu mergem mult pe jos, shuttle bus sau cum le place lor să zică shadow bus, câte 30 de ioane amândoi și 160 de ioane a costat plimbarea cu barca. Încep prin a spune că este un loc foarte vast, la fel ca orice alt loc am vizitat în China. Sunt foarte multe locuri de văzut, foarte multe atracții turistice într-o zonă foarte mare de cuprins. Așa că primul pas, ce vă recomand, pentru că am văzut și eu clipuri pe YouTube ale oamenilor care au făcut și ei recomandări pe baza experiențelor proprii, de aici, de la intrare, să luați shuttle bus. De ce să luați autobuzul? Pentru că sunt vreo 2-3 km până la urcarea către Buddha. Deci până urci la Buddha mai trebuie să mergi 3 km. Este și de urcat și de coborât, sunt multe trepte, mai avem un parc de văzut, luăm și o barcă. Prin urmare, încercăm să ne conservăm energia cât mai mult posibil. Bun, acum mergem către autobuz. Văd că acum întorc băieții. Uitați ce frumos e. E superb. De unde ne ia oare? Ia. Doamne, ce impresionantă e poarta asta, jur. Mi se pare deja spectaculoasă și doar intrarea, știți? Trebuie să vedem unde scanăm QR-ul acum ca să luăm shuttle bus-ul. Am găsit intrarea de nord. Era chiar de la ieșire la dreapta. Acum mergem să luăm shuttle bus, dar mi-mi place cum zic ei shadow bus. Chiar mi se pare foarte șmecher. Așa arată autobuzul. Am pornit cu shuttle bus-ul. A fost foarte fain, ne-au pus și centuri de siguranță. Să știți că sunt foarte serioși cu siguranța turiștilor și a oamenilor în general. Au peste tot, inclusiv în autobuz, obligația să-ți pui centura. Am pornit cu autobuzul. A costat 30 de yuan pentru amândoi să mergem cu shuttle bus-ul, dar merită, pentru că v-am zis, e vorba de energia pe care o ai de dată, e o energie limitată. Este neașteptat de liber, nu este deloc, dar deloc aglomerat. Am venit în noiembrie la final într-o zi de marți și este super relaxată atmosfera, e ora 12.
N-am stat deloc la coadă, n-am avut nimic cu rezervare făcut. Deci am cumpărat totul pe loc. Dar nu știu să vă zic cum ar fi vara. Am văzut niște videoclipuri și era mult mai aglomerat decât cum este pentru noi acum. Da, n-au avut turiști și se bucură când te văd că vizitezi în orașe de genul ăsta mai mici. Vedeți cum e în Leșan, cât e de gol. De exemplu, acum într-o zi de marți. Ghidul nostru de la Marele Zid Chinezesc chiar ne-a mulțumit că am venit să-i vizităm țara, pentru că a zis că înainte lucra doar 3 zile pe săptămână și acum 6. Am făcut mult research să venim aici, ca să știu traseul cum să-l fac, dar mi se pare foarte bine organizat. Au și făcut, avea o persoană acolo, avea o persoană care îți făcea harta. Cum să mergi, mi-a zis opririle. Bine, e destul de greoi să înțelegeți, vă dați seama că sunt destul de multe indicații. Poarta de est, te duci la portul nu știu care. Dar așa ușor, ușor să mergem. Deci, pe aici e ceva, pe aici e altceva, pe aici mergem la templu. Asta e prima oprire la templu. Am niște suveniruri de luat. Se știe ea, nu vreau să dau nume, că n-am întrebat-o, nu i-am cerut consimțământul înainte să fac această mențiune și referire la ea, dar chiar de acasă m-am gândit că de aici o să iau suvenirul de la acest templu, pentru că e un templu chiar mai vechi decât statuia în sine și statuia are peste 1400 de ani. Și am început să urcăm scările. Mă așteptam la mai multe, să vedem. Poate mai sunt. Parcă am văzut finalul. Mai sunt trepte. Doamne, dar ce mă impresionează astea așa desenate în pereți. Să vă arăt și pe dreapta cum se vede. Toată piatra asta e calcar. Am pripit. Sunt multe scări. Foarte multe scări. Suntem aproape, oricum. Da. Mai era o curbă. Mi-am luat țeapă, prieteni. Dacă mai sunt încă o dată în curând de trepte, eu ce mă fac? Am mâncat un baton proteic de dimineață. Noroc am luat din România, că nici n-am avut timp să mâncăm. Deci tușesc femeile astea cu gura larg deschisă. Îi vedem acum vârful capului. Ia! Oh, am emoții în burtă. Simte emoțiile. Wow. Am ajuns la statuia lui Buddha din Leșan. Acesta a fost locul despre care v-am zis și despre care am tot vorbit de la începutul acestui videoclip. Modul în care ea este construită este spectaculos și momentul când a debutat construcția este și mai și. Statuia este situată în intersecția a 3 râuri și în anul 700 se produceau foarte multe accidente, erau foarte multe corăbii eșuate pe aceste râuri. Atunci un călugăr budist a considerat că cel mai bine ar fi să se ridice o statuie mare, semeață, în numele lui Buddha, în vederea protejării călătorilor pe râuri, să nu mai fie atât de multe accidente, să nu mai fie supărat Buddha pe ei și să îi protejeze. Astfel s-a construit această statuie în mulți ani, cu mult sacrificiu, este construită în calcar, au fost foarte multe planuri pentru a fi protejată de-a lungul secolelor. Bineînțeles, sunt continue lucrări de renovare aici pentru a arăta atât de bine. A fost construită cu o măestrie și cu o îndemânare rare, o statuie de 71 de metri înălțime, 28 de metri lățime la nivelul umerilor, un singur ochi al lui Buddha are 3 metri. Astăzi, în 2025, și pornind cu 1996, anul subsemnatei de naștere, a devenit patrimoniu UNESCO și este un loc foarte important de cult pentru chinezi și pentru budiști, fiind cea mai mare statuie în aer liber săpată în piatră a lui Buddha. Putem să intrăm aici. Yes. De la acest templu care este lângă capul lui Buddha. Frumoasă brățară semnifică iubire, sănătate și pace. Este
deosebit de frumoasă, este binecuvântată. Când am intrat aici, am vrut să-i plătesc cu Alipay, cu cardul, adică mi-a zis să-i dau ceva cash, nu contează cât, dar pentru budiști e important să primească banul, să primească ceva material în schimbul la ceva ce-ți dau, ca să fie într-un semn bun. Și chiar când am plătit atunci cu fetele, când am fost la masă, ne-au dat 100 de yuani, pentru că altfel n-am avut nimic ca cash. Ca să vedeți cum s-a nimerit, că altfel n-aș fi putut să-i dau cash. Foarte tare. Am ajuns la templul Linguin. Este templu chiar de lângă statuia lui Buddha. Este un templu absolut superb. Dacă ați ști ce frumos miroase și ce frumos aude gongul, e superb. E superb, superb. De aici poți să le cumperi. Dacă nu ar fi fost acest templu în vârf de munte, n-am fi avut astăzi statuia lui Buddha. Am luat și eu bețișor să pun aici. A costat în jur de 30-40 de lei. Bețișoarele se cumpără câte 3. O să le aprind aici. Am reușit. Nu știu ce își doresc cei budiști când pun aceste bețișoare aici, dar cred că dorințele noastre ca oameni sunt universale. Sănătate. Mi-a plăcut foarte mult experiența. Foarte, foarte frumos. Templul acesta cred că e... Bine, n-am mai vizitat altul budist, chinezesc. Am vizitat budiste, dar nu chinezești. Dar cred că o să fie preferatul meu din întreaga China. Este superb. Și acum mergem către picioarele lui Buddha. Pentru că da, putem să vedem statuia și din celălalt unghi. Cum vi se pare până acum? Ce părere aveți? E super mare zona. Adică Buddha e așa o bucățică mică. Am mers la baie și vreau să vă zic că am găsit niște bambuși așa de frumoși. Și aici e baia. Gratuită. Doamne, ce frumoși sunt. Aici e poarta de vest. Continuăm drumul către picioarele lui Buddha. Așa. Ia să mă uit eu la trepte. Avem și noi excursie cu barca după aia, fix acolo. Ne-am luat și noi excursie cu barca apoi. Vaslui? Nu cred. Nu-i folosit. Zici că toată lumea de la acest locaș de cult s-a adunat să coboare împreună pe scările acestea abrupte. A fost foarte intens. Acum mergem către picioarele lui Buddha să vedem cum se vede din alt unghi. Ia, să vedem. Nu uitați că pentru ei este un loc sacru. Foarte mulți călătoresc distanțe uriașe ca să vină aici să viziteze Buddha. Deci dacă o să vă arăt cu unul, nici nu înțelegeți în cadru cât e de mare. Și vedeți, vaporul oprește 15 minute fix aici, are stația, ca să fotografieze toată lumea Buddha. O să mergem și noi imediat. Ăsta e doar piciorul, doar degetele de la picioare. Și ia. Doamne, ce mâini! Wow! Ghiciți ce facem? Ați ghicit, urcăm scări! Uhu! Hai! Scările continuă. Încă mai continuăm. Sunt multe trepte.
Chiar sunt. Dar e mișto măcar că nu mergem pe aceeași parte. Și după 1000 de trepte ca în povești, am ajuns la Oriental Park. De aici am urcat. Aici. Hai. Urmă, ăsta este 300, cea mai scumpă intrare. La ăsta e. Deci la celălalt înseamnă că a fost 160 la Leșan. Acum am intrat la Oriental. Deci până la urmă la Oriental Park a costat cel mai mult. Că v-am arătat așa pe repede înainte. Aici a costat 300 de yuani. Adică vreo 160-170 de lei pentru amândoi. Și la intrarea lui Buddha a fost 160 de yuani amândoi. Am coborât o grămadă de scări. Sunt îngrozită pentru că asta înseamnă că probabil trebuie să le și urcăm. Nu văd alt drum alternativ să mă ducă. Am făcut aproape 10.000 de pași astăzi, nu e mult. Dar 5-6.000 au fost scări. Am 3 lucruri de zis. 1. Nu mai este nimeni pe aici și mă tot gândesc la păianjeni. 2. Parcă și simt. Ai, firul meu de păr, am crezut că e pânz de păianjen. 2. Nu este aproape deloc clar pe unde, ce și cum. Prin partea asta cu Oriental Park. La cât e de extins, m-aș fi așteptat să fie mai multe semnalmente. Și 3. Nu mai este, sau cred că am mai văzut 2 oameni care să nu fie chinezi/asiatici. În rest, toți. Pentru că este loc religios pentru ei. Cred că am ocolit un pic. Ia să vedem. Motivul pentru care am mers atât prin pădure, acum la final, este pentru a vedea farmacistul. Această construcție contemporană, pentru că a fost construit Oriental Park prin 1996-1998. Uitați dimensiunea statuii comparativ cu oamenii. Wow! Să te uiți aici. Deci mă simt de parcă am ajuns în Egipt, nu știu de ce. Este așa de frumos. M-a lăsat fără cuvinte. Am rămas fără cuvinte. Chiar China e genul de destinație care abia s-a deschis. Abia au început de anul trecut din noiembrie, din 2024 din noiembrie, să permită vizita turiștilor. Și prin urmare încă nu este așa de cunoscută pentru genul acesta de locații. Dar sunt genul de locuri care te schimbă ca om. Vă arăt cu poze că nu mai pot. Nu mai pot fizic, asta e. Acestea mai erau de vizitat, deci noi am văzut doar exact pe dreapta și mai erau și toate aceste peșteri superbe. Este un loc minunat, doar că mă stresez că nu prind barca și mi-ar părea foarte rău să nu mai merg în excursia cu barca să văd statuia, mai ales că a ieșit soarele. Și să vă zic sincer, am obosit. Avem foarte multe trepte de coborât. Mergem către poarta de sud. Vă știți că noi n-am mâncat astăzi? E ora 3:30. A fost mai lung și mai intens decât mă așteptam. Oriental Park și cu statuia lui Buddha și cu barca, a zice că vă iau o zi cu totul. Pagodă în pagodă. Doamne, ce frumos se vede. Am ajuns la altă pagodă. Sunt o grămadă. Știți ce mi se pare drăguț? Sunt o grămadă de băieți mici, mă refer, nu adolescenți, adică copii, înțelegeți? Nu vreau să credeți că îi iau la mișto. Se uită la Andrei și după asta se duc repede la mama lor. Și îți dai seama că zic gen, mamă, uite. Și se uită așa cu admirație, că e foarte înalt, știți? Și
Mi se pare extraordinar. Am văzut nu știu câți băieței că se uită la el. Ești chiar regândit ca un circuit. Puteți veni fără ghid, dar alocați-vă puțin timp ca să vă pierdeți și să puneți întrebări. Nu mult. Continuăm pe acolo că vaporul ne aduce tot de unde ea, nu? E foarte impresionant și e foarte vast. Deci noi acolo eram acum câteva minute. Deci, urcăm alte trepte. Am urcat până acum peste 50 de etaje. Este foarte greu fizic. Pentru că ca să mergem la Pierre, căcatul ăla de port, trebuie să urcăm alte. Hai, mai sunt altele. Deci dacă nu e bine pe aici, nici nu știu dacă mai ies din parcul ăsta. Mă pun aici și plâng. Andrei, e bine? E 4 și un sfert. Jur că nu mai pot. Astăzi mor. Vă zic. Eu tot urc. De 20 de minute. Și am ajuns în capătul dealului. Ia, Gelena, cum te simți? Groaznic. E un deal munte. Hai repede să vedem ce e aici. Că tot au zis. Îmi curge sudoarea pe mine. Ia. Mamă. Hai. Asta era templul din vârful muntelui. Și ca să vedeți că sunt în vârful muntelui și că nu exagerez, uitați. Și noi trebuie să ajungem acolo. Cum e asta în vârf de munte așa. O 100 de etaje urcate mai târziu. Uite. Sper ca pentru asta măcar să dați like acestui videoclip. Pentru cele 65 de etaje pe care le-am urcat. Ca să ajungem în acest loc superb. 65 până acum. Adevărat. În rochie. Ceilalți aveau un veliți în costum, dacă se amintește. Nu? La urmă aveam plătit totul. Deci înseamnă că pentru 460 de yuani de persoană, adică vreo 270 de lei, aveam inclus Marele Buddha, autobuzul, Oriental Park, barca. Deci totul a fost inclus de persoană în 200 și ceva de lei. Am fugit până aici, pentru că eram fix în vârful templului, în vârful muntelui la templu. Dar că am cumpărat niște suveniruri atât de frumoase și de valoare extraordinare. Am ajuns, incredibil. Nu-mi vine să cred că am ajuns. Să știți că mi-am dat seama că ăsta chiar era singurul drum. Ne urcăm în vaporaș acum. Frumos arată în interior. Mi-a dat din asta, vestă. Hai să vă arăt ce am luat din vârf din munte. Superbă. Arată la camera așa încet, nu te grăbi. Așa, 2. Da, frumos. Da. Toate sunt de la templu sfințite. Așa e în interior barca. Și hai să mergem să-l vedem pe Buddha.如果说，同时呢，也请朋友们爱护好我们的环境卫生，感谢大家的理解和配合。2楼。Deci fix de aici am făcut eu cadru, ca să înțelegeți cum am mers. Ok, atunci las. Noi de aici am pornit, ăsta era podul.
E la aia galbenă, uite aia galbenă. Podul e și mai în spate. Da. Nu-mi dau seama cum am fi putut să mergem altfel față de cum am procedat. N-avem cum altundeva, nici măcar nu se vede podul, uite. Momentan. Și noi pe podul ăsta am mers, dar acum ar fi trebuit să facem... Doamne, Andrei, uite cât am mers, deci am mers toată asta până la podul ăla. După aia am urcat muntele ăla și am coborât. Eu nu înțeleg cât am putut să mergem. Păi pe aici, pe sus am fost. Bă, cât am mers, mă. Mult tare de tot. Ne arată că am urcat peste 70 de etaje. E fix ca să ajungi la picioarele lui Buddha. Pe aici. Bună ziua! Bă, ce se distrează! Fiți atenți că leșin! Doamne! Mor! Mânuța! Doamne, ce frumos e! Doamne, cum am prins cu apusul! 乐山大佛座高71米，开凿于公元713年，完工于803年。期间历经3代人四朝皇帝90年时间修建完成。1982年2月。Foarte obositor fizic. Foarte, foarte obositor. Dar a fost excepțional, da. Chiar a fost excepțional. Hai că ne luăm suculeț de rodii la 10. 20, yes. 20, 2. Și acum ne-a venit trenulețul. Nasoală gara asta din Leșan. E în construcție, am avut o grămadă de probleme. Suntem foarte obosiți, dar vrem să avem experiența de la Pizza Hut astăzi. Să vedem cum o să fie. Vamos! Menționez că se comportă foarte, dar foarte frumos cu turiștii. Eu cu Andrei aveam bilete de tren cu 2 locuri separate rezervate, aleatoriu de către aplicație. Și a venit, cum se cheamă, nu stewardesa, gen Nasha, a venit la noi, la mine, și mi-a scris textul în engleză că să vină Andrei lângă mine, că s-au închis ușile și că nu trebuie să stăm separați. Și ofițerul de poliție, când a văzut că n-am știut să deschid ușa, mi-a arătat cum să fac, adică sunt foarte atenți, sunt foarte respectuoși și se comportă minunat cu turiștii. Chiar am simțit și m-am simțit foarte bine primită. Adică dacă au fost țări unde erau oamenii niște scârboși, nu dau nume, dar aici a fost excepțional. Și nu doar ei, știți, nu doar personalul auxiliar sau din aparatul public. Au fost o grămadă de oameni întâmplători pe stradă care s-au comportat frumos. Inclusiv ghidul turistic ne-a zis, v-am zis dimineața la Marele Zid Chinezesc, ne-a zis că 3 zile lucra anul trecut până au băgat viza și acum lucrează 6 zile și că are o grămadă de cerere, tocmai pentru că au băgat viza și au venit din nou turiștii și că ne mulțumește foarte mult nouă vesticilor că am ales să venim în China. E foarte diferit și foarte frumos. Uite, iarăși fac băieții cea... Sau dacă întrebi oameni pe stradă unde e ceva, vin cu tine să-ți arate. Da, vin oamenii să-ți arate. Pe unde să o iei, pe unde să te duci, ce să faci. Uite mă, ce popor pașnic, mă. Am ajuns în Chengdu înapoi. Mergem să mâncăm ceva, că n-am mâncat toată ziua, dacă vă vine să credeți. Nu știu dacă ni s-a mai întâmplat asta vreodată în vreo vacanță. În vreo zi a unei vacanțe să nu mâncăm toată ziua, dar a fost foarte obositor. Cred așa ceva.
Uite și tu ce mișto. Știi, chestia asta îi face să trăiască mult mai mult, pentru că au și ideea de comunitate. Uite și turnulețul ăla de care ți-am zis. Ia uite. Așa, au și ideea de comunitate, fac și mișcare, fac și în aer liber și ei ies și socializează, cum ar veni, știi? Simt că fac parte din ceva. Ceea ce pentru noi oamenii e foarte important, să simțim că facem parte din ceva. Și faptul că o fac pe stradă, știi? Adică nu se simt inhibați, oamenii se relaxează. Și asta tai chi, știi? Ei nu fac gen zumba, ei fac mișcări din astea vechi pentru eliberarea energiilor din corp, pentru... Adică totul e gândit tot așa pe energie, pe chi, pe... Și vezi că sunt bătrâne, doamnele. La noi ți-a locul, nu te pus să fără locul aici, dansează pe stradă. Doamne, ce e aici? Deci, ce leșan. Leșan. Uite ce șmecher e. Doamne, nu știu pe care parte să... Uite blocul ăla de care ți-ai luminat. Da. Doamne, ce șmecher e. Aș cumpăra câteva chestii. Toate și cu caracterele astea. Fa, uite ce frumos e asta. O, fată, mă, ce frumusețe. A zis că este fix cum își imagina Japonia. Eu, pentru mine, a depășit orice așteptare. Da, orice. Și pentru mine, nu mă așteptam. Nu mă așteptam să-mi placă. La vreun loc pe pământ să fie așa de șmecher. Sunt minusuri, repet, dar e pentru a merge ca turist. Pentru a fi turist e super excelent. 200%. Nici am văzut până acum. Ia uite ce mișto. Aici îmi place mie. Doamne, cât am văzut clătitele astea pe TikTok, pe astea le vreau. Uitați-vă ce drăguțe sunt, mor. Adorabile. Nu-mi vine să cred că într-un final sunt în posesia mea, sunt. Doamne, ce fericită sunt. Ați văzut clipurile pe Instagram, TikTok sunt virale cu chestiile astea, cu clătituțele astea japoneze. Bă, am venit cale lungă pentru Pizza Hut, jur. Împinge. Bă, cred că e închisă. Nu, nu e. Hai. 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 Doamne, ce mă bucur că mâncăm pizza. Măi, costă 20 de lei pizza la Pizza Hut, vedeți? Ia uite. Ia uite. 20, 35, da, ăstea erau fix. Ăstea dinainte. Sunt alea, uite, cu de asta, gen. Da. Mâncare? Atâtea feluri de mâncare și costă 110 lei, să zic. Dar mai puțin de 110, e 104. 130. Deci a venit prima pizza, Doamne, ce bine arată senzațional. Are crustă cu cașcaval și mozzarella. Nu cașcaval. Cum se cheamă? Cheddar. Thank you very much. Și aici avem cartofi. Da, erau mult mai mulți, dar am mâncat. Cheddar. Da, yes. Avem și mănuși. Da, că noi mâncăm cu mănuși, lol. Asta este cealaltă pizza cu cartofi. Andrei arată și burgerul. Și ne-am mai luat ceva. Și aici e un suc de prune. Și o să mai vină ceva. Mâncarea este foarte bună. Deci este exact ceea ce doream. Și asta este ultimul fel. Paste, nu? Sau orez? Arată bine oricum. Tot ceea ce vedeți aici am dat 130 de lei. Burger, pizza, cartofi, pizza și ceva aici ce a luat Andrei, nu știu. Și cu sucul ăsta. Ziceți voi că nu sunt niște prețuri bune. Ia uitați acum la piese de rezistans. Doamne, Doamne. Zici că e ușor de făcut? E foarte bună, să știți. Deci. Blazul ăsta cumperi, gazeta cumperi. Nu știu, că n-am mai văzut așa. Blazul ăsta? Așa pufos, da. Și e frișcă, efectiv. E foarte... E frișcă? Zici? Mi se pare atât de bună, Doamne.